Bună tuturor, sunt Lumința Georgescu și îți mulțumesc că ești pe canalul meu Enjoy Being Alive. Sper că ai dat un subscribe sau mi-ai lăsat un comentariu în decursul timpului, mi-ar fi de mare ajutor. Și astăzi, pentru că e așa un context planetar deosebit, cum am mai spus și în alte înregistrări ale mele, vreau să aduc mai multă lumină pentru cei care ascultă și poate e o mână de ajutor pentru că pe întreaga planetă este o stare de confuzie și de foarte mare agitație. Și nu numai pe planetă, ci se pare că și întreg universul este în schimbare, în mișcare, se mișcă planetele, configurația planetelor este într-o formă de zile mari și se instalează o lume nouă. E un sentiment de confuzie pentru toată lumea și aș vrea să ne punem o întrebare. Ce înseamnă să trăim în această lume nouă și cum putem contribui la un viitor care să ne reprezinte cu adevărat? Deci, dacă te simți copleșit, confuz sau poate simți că totul se schimbă așa cu o repeziciune foarte mare, într-un ritm prea rapid, vreau să știi că nu ești singur. De câțiva ani se întâmplă lucrurile acestea, lucrurile s-au schimbat și viteza cu care se schimbă este într-adevăr foarte mare. Trăim un moment unic. E foarte adevărat, o tranziție globală în care lumea veche lasă loc unei lumi noi. Și această schimbare vine cu foarte multe întrebări și provocări, dar și cu o oportunitate uriașă. Și bine ar fi să ne uităm la oportunitățile care au apărut, aceea de a crea conștient viitorul pe care ni-l dorim. Și astăzi vom vorbi despre această lume nouă, despre realitățile diferite pe care le trăim simultan și despre cum să folosim acest moment unic pentru a ne recalibra și a ne regăsi puterea interioară. Vom explora cum fiecare alegere contează și la final îți voi oferi câteva idei practice pentru a naviga aceste vremuri cu mai multă ușurință, cu mai multă claritate și cu mai multă încredere. Așa că rămâi cu mine până la final și sunt sigură că vei pleca de aici cu mai multă lumină în suflet, pentru că aceasta este intenția cu care am creat acest clip. Să vorbim puțin despre aceste realități diferite pe care le trăim în același timp. Este fascinant de-a dreptul despre cum în aceste vremuri trăim simultan în realități diferite. Ele nu sunt undeva departe într-o altă dimensiune, ci sunt chiar aici și acum, coexistând. Ceea ce le diferențiază este vibrația privitorului. Modul în care percepi lumea din jurul tău este influențat de energia ta, de starea ta emoțională și de gândurile tale. Poate ai observat și la tine, eu am observat asta la mine și e foarte important și foarte minunat dacă ai observat că poți tu însuți experimenta în aceeași zi mai multe realități. Ce înseamnă asta? Poate dimineața te trezești într-o stare plină de entuziasm, de bucurie, simți că totul este posibil, ai o rutină zilnică care îți contribuie ca să așezi și mai bine în tine această stare, această versiune a ta plină de bucurie, plină de entuziasm, dar până la prânz, într-o conversație dificilă sau un gând negativ, vibrația ta coboară și intri într-o altă realitate.
Brusc, realitatea ta pare diferită, mai greoaie, mai apăsătoare și ce vreau să spun este să nu te judeci pentru asta, ci că este absolut normal să se întâmple așa. Cum vă spuneam, mi s-a întâmplat și mie și mi se mai întâmplă uneori, mi se întâmplă tuturor. Ideea este, cum vă spuneam, să nu te judeci, să nu vă judecați, pentru că nu reușești să menții constant o vibrație înaltă. Judecata doar adâncește dezechilibrul. Nu te ajută foarte tare dacă te judeci că nu reușești să te menții în acel echilibru perfect sau în acea versiune la care tu lucrezi. Ce contează mai mult decât faptul că nu te menții acolo este că devii conștient de acest proces. Că devii conștient când realizezi că ai alunecat într-o stare mai joasă, că ai intrat iarăși în realitățile altora, că ai cumpărat iarăși alte puncte de vedere care nu îți folosesc ție, da, și stării tale. Dacă vrei să intri și mai adânc, cum și recomand de altfel, poți să te întrebi ce mi-arată mie această experiență despre mine, da? Cum pot folosi această experiență pentru a crește? Nu te separa de nicio stare, pentru că fiecare stare și are rostul ei și îți arată unde mai ai de lucrat, atâta tot, unde mai ai de vindecat, să zicem, de lucrat cu tine, da? Când te simți blocat într-o realitate greoaie, poți face un exercițiu simplu, poți respira adânc de mai multe ori, de 3 ori și spuneți, accept ceea ce simt. Știu că pot alege din nou. Da? Deci nu este alegerea finală, tot timpul ai alegere. Noi ne putem schimba alegerile. Deci dacă la un moment dat, conștient, inconștient, am intrat într-o vibrație mai joasă, accept ceea ce simt acum și știu că pot alege din nou și ceva diferit. Da? Închide ochii, vizualizează o stare în care te simți liniștit, împăcat și liniștește-ți sistemul nervos. Este foarte important să ai puterea asupra minții tale. Da? Foarte important și acolo este puterea noastră, unde reușim să ne controlăm gândurile și mintea. Este un proces constant de recalibrare. Da, nu este ceva ce ai făcut odată și gata, e pentru eternitate. Se poate și așa, doar că mintea noastră nu este pregătită pentru un asemenea salt. Și atunci, cu răbdare, de fiecare dată când devii conștient că nu mai ești în versiunea pe care ți-o dorești, te recalibrezi și fiecare moment conștient te apropie și mai mult de tine însuți sau de tine însăți. Tot ceea ce trăiești ar trebui să-ți amintești clipă de clipă că are un scop și te ajută să evoluezi. Totul are un scop. Um, un alt pas pe care îl consider prioritar, dar foarte important și cel mai bun lucru pe care îl poți face acum este să te împuternicești. Și cum poți face asta începând să lucrezi cu tine însuți? Dacă nu o faci deja, poate că e acum timpul, dacă ești aici și auzi aceste lucruri. Dacă deja lucrezi cu tine de ceva timp, cu atât mai mult împuternicește-te și e momentul să ții puterea înapoi și să devii conștient de cine ești cu adevărat. Să nu mai uiți asta. Nu este un mesaj inspirațional. Este o necesitate. Lumea aceasta nouă ne cere să fim mai conectați cu noi înșine, să descoperim ce avem cu adevărat de oferit, să învățăm să ne folosim abilitățile pe care le avem. Și când vorbesc despre abilități imperios necesar, eu consider că fiecare om trebuie să-și conștientizeze
abilitățile energetice. Faptul că noi nu suntem doar un corp fizic și că energia noastră influențează tot ce ne înconjoară, ar trebui să știe toată lumea. Și cum poți face asta? Doar observă cum vibrația ta afectează situațiile din jurul tău. Să învățăm să ne folosim intuiția, acel simț, da, acea capacitate a noastră de a simți ce e în regulă pentru noi, ce e corect pentru noi. E ca o busolă, intuiția noastră interioară, și cu cât lucrezi mai mult cu tine, cu atât devii mai clar ce alegeri ai de făcut, în privința alegerilor pe care le ai de făcut. O altă abilitate, o altă capacitate este puterea intenției. Intenția este unul dintre cele mai puternice instrumente. Ceea ce gândești și simți cu claritate devine realitatea ta. Și începând să setezi intenții zilnice, ele te vor ghida spre ceea ce îți dorești să creezi. O altă abilitate fabuloasă este autovindecarea. Corpul și mintea ta sunt mult mai puternice decât crezi și decât ai explorat poate până acum, și poți să te vindeci emoțional și chiar fizic, lucrând cu emoțiile tale și oferindu-ți compasiune sau chiar recunoscându-ți aceste abilități de vindecător pe care noi le avem, poți contribui și altora. Eu și predau cursuri energetice. Din ianuarie o să predau și cursul meu, Enjoy Being Alive, dar ce vreau să spun că la aceste cursuri, principalul lucru pe care îl află oamenii despre ei, pe lângă faptul că instrumentele pe care eu le recomand sunt foarte contributive pentru a face mai multe claritate, pentru reducerea stresului, pentru limpezirea minții. Pe de altă parte, la un astfel de curs îți descoperi tu abilitățile energetice. Pentru foarte mulți oameni este wow, pot să fac eu asta, de unde vine în întrebarea oare sunt eu în stare, trebuie să ai abilități speciale. Descoperă că, de fapt, fiecare dintre noi le avem și este important ca noi să știm aceste lucruri. Pentru că va fi nevoie de aceste abilități. Da? Lumea s-a schimbat, repet. Vă invit la cursuri dacă vă interesează și să aflați mai mult despre ce contribuție puteți fi prin voi și prin recunoscând aceste abilități. M-a întrebat cineva mai de mult, care venise la curs și care nu avea legătură cu partea asta de terapie, lucra în poliție și în mijlocul cursului, în timp ce lucram, m-a întrebat, dar oare de ce am venit eu la cursul ăsta? Ce caut eu aici? Și i-am spus, vei ști de ce ai venit aici, da? Nu pot să-ți dau un răspuns concret, dar știu că face sens și că vei vedea la un moment dat de ce ai venit la curs. Mai târziu, în noapte, am primit un mesaj de la persoana respectivă și mi-a spus că i s-a făcut rău șefului ei, plecase la job de la mine și că ea a făcut o sesiune întâmplător pe holul instituției, era și o masă de masaj. Și răspunsul ei a venit imediat pentru că persoana respectivă s-a simțit imediat mai bine și a fost un wow pentru ea, că a înțeles de ce venise la curs. Deci, puneți întrebări și vin și răspunsurile. O altă abilitate este crearea conștientă, adică să înțelegi că tu ești creatorul realității tale.
că prin alegerile tale zilnice construiești viitorul și că noi toți avem în noi acea sămânță divină pe care dacă o recunoști și începi să creezi conștient, conectat cu sursa divină, îți poți crea o viață așa cum îți dorești. Descoperi această abilitate a ta de creator conștient, de co-creator. Uh, din punctul meu de vedere, ce este relevant pentru fiecare om în acest moment, cel mai relevant este să investești în tine. Fie că investești mai mult timp, să meditezi, să spui întrebări, să explorezi practici de conștientizare, să te asculți mai mult, să investești bani în a afla mai mult despre tine. Nimic nu e prea mult pentru a afla ce capacități și ce se cere de la tine în acest moment. Acesta este punctul meu de vedere. Eu fac asta de câțiva ani și nu regret nicio secundă. Sunt un vărsător. Se pare că și m-am bucurat cumva că rodul muncii mele și muncii mele conștiente, pentru că am ales conștient să aflu mai mult, să caut, să conștientizez mai mult, să cunosc mai mult, să cunosc mai multe despre mine. Și acum face un sens mai mare că nu a fost în zadar. Știam că nu e în zadar, de asta am și ales, dar parcă nu se mai schimbau lucrurile odată. Simțeam boala acestei lumi și că vindecarea vine uitându-ne la noi înșine și că nu va fi un proces ușor. Trezirea nu este un proces ușor, nu este așa cu, nu știu, artificii, este ca o junglă, doar că altfel nu se mai putea, da? Cumva era așa mare nivelul de inconștiență încât alegem să facem acest salt sau cam atât a fost. Asta e punctul meu de vedere. Interesant punct de vedere. Da, întreabă-te, în loc să cauți răspuns în exterior, întreabă-te ce abilități din mine nu am explorat încă. Sunt niște întrebări și nu căuta un răspuns concret imediat. Îți vor veni conștientizările, vei afla lucruri despre tine. Ce abilitate din mine nu am explorat încă? Ce pot face diferit pentru a-mi regăsi puterea? Pentru a-mi recunoaște puterea, pentru a mă împuternici? Um, Sunt lucruri pe care să alegi conștient să te uiți la ele. E momentul să recunoști că ai puterea de a alege. Și nu acea putere de a alege numai în anumite momente când ți se cere să alegi, ci clipă de clipă. Da? Ne simțim victime ale circumstanțelor, paralizați de frică sau blocați în gânduri, cum ar fi ce pot face eu, un simplu muritor, cum spun mulți, un simplu om, într-o lume atât de mare. Dar ce vreau să vă spun că fiecare alegere pe care o facem creează realitatea în care noi trăim, fiecare în parte. Viitorul nu este predeterminat. Nu este scris undeva, cum s-a crezut. Avem un destin, avem doar atât se poate. Sunt infinite posibilități și este creat din alegerile fiecăruia dintre noi, în fiecare moment. Am auzit adesea că filmele SF sau scenariile distopice sunt premoniții ale un viitor sumbru. Eu cred că ele nu sunt preziceri, ci posibilități. Da? Sunt infinite posibilități. Ele ne arată ce ar putea fi dacă noi nu alegem conștient. Dar la fel de bine putem crea alte scenarii, alte lumi, o altă lume bazată pe conexiune, pe iubire,
pe respect reciproc, pe contribuție reciprocă și asta nu înseamnă că vom avea toți același punct de vedere, ci că vom fi dispuși să ne ascultăm punctele de vedere fără să mai stăm și să fim încrâncenați în părerea noastră, să ascultăm și punctul de vedere al celuilalt. Uh, va trebui să învățăm să funcționăm diferit. Poate încă nu știm cum se face asta, pentru că am trăit atât de mult și am moștenit acest mod de a funcționa separat, doar că această era a vărsătorului, această lume nouă, cum o percep eu, înseamnă comuniune, înseamnă colaborare, înseamnă ascultare, înseamnă că nu ne mai luptăm, ci pur și simplu ne așezăm și ne ascultăm punctele de vedere. Da, sunt vremuri interesante. Și o să-ți dau câțiva pași și pentru recalibrarea și crearea conștientă, creația conștientă, cum să-ți creezi conștient viața sau să începi să faci acei pași care să-ți aducă siguranța și să te apropie mai mult de tine, de sinele tău divin, de ceea ce ești cu adevărat. Dar înainte de asta aș vrea să vă povestesc că în urmă cu ceva ani, înainte de pandemie, se întâmpla acest lucru. Am avut în timpul unei meditații, eu lucrez în fiecare zi cu mine, și în timpul unei meditații am avut o imagine cu un câmp, cât vedeam cu ochii, erau oameni căzuți la pământ și eu îngrozită și înfricoșată mergeam printre ei. Și la un moment dat am văzut că unii dintre ei mișcau și am început să mă îndrept către corpurile respective. Reacțiile nu erau, nu-și doreau să fie ridicați de acolo, mulți mă scuipau, alții mă sfidau, alții îmi dădeau peste mână, alții se ascundeau pur și simplu înfricoșați, simțeam frică, simțeam groază, simțeam durere, simțeam furie. Iar eu tot trăgeam în stânga și în dreapta și eram tot mai extenuată, simțeam că o să mă prăbușesc și eu și la un moment dat am auzit o voce care mi-a spus: apucă doar mâinile întinse. Cu foarte mare claritate o aud și acum în urechile mele. Și atunci m-am ridicat, așa m-am uitat în jur și în depărtare am văzut o mână întinsă. Am rămas cu niște senzații din acea viziune, greutatea aceea pe care o simțeam când trăgeam de oameni și extenuarea, după care, când m-am îndreptat spre mâna întinsă, m-am simțit tot mai puternică. Simțeam că mă ridic, că mă îndrept, că mă mișc tot mai ușor. Am ajuns acolo, am apucat mâna respectivă, s-a ridicat omul de acolo și a plecat, pur și simplu a plecat pe drumul lui. Și apoi m-am mai uitat stânga-dreapta, am mai apucat niște mâini întinse și am ieșit din acea meditație cu un sentiment foarte copleșitor. Doamne, ce urmează, ce se va întâmpla? La vreo 2 ani a venit pandemia și de unde o ascunsesem cumva această viziune, n-am spus-o decât, cred că, unei persoane sau două, pentru că mi era cumva și frică să nu contribui, să nu creez așa ceva, acest scenariu. Și pur și simplu mi era frică și de reacțiile celorlalți la momentul respectiv. Când a venit pandemia, mi-a revenit amintirea și m-am gândit că despre asta este. Văzusem un filmuleț din China, probabil fabricate sau cum erau, dar cu mulți oameni care cădeau din picioare și așa, și mi-a revenit amintirea. Și am zis, o fi despre asta. Nu era despre asta. Apoi am început să mă uit în viața mea și să văd că de fapt trăiesc asta de mult timp.
Și trăim în fiecare zi, probabil că dacă sunteți acolo unde lucrați cu oamenii sau ați doriți să împărtășiți oamenilor um, ideea asta de a se trezi, de a schimba ceva în ei, ați avut acest gen de reacții când vi s-a dat peste mână sau au reacționat nu tocmai ok la ajutorul vostru nesolicitat, da, din acest rol al salvatorului și am înțeles foarte multe lucruri. Încă mai reflectez la ce am văzut atunci, pentru că m-a impactat, v-am spus, foarte mult și încă mai vin conștientizări legate de acel episod. Și îmi dau seama că asta e acum pe pământ. Vor fi oameni care ne vor da peste mână, alții vor alege să se ridice și să facă ceva, indiferent cum. Ce vreau să spun cu asta? Indiferent cum ar fi, continuă să mergi și continuă, vor fi mâini întinse care vor avea nevoie de tine și dacă ești în proces de conștientizare, de lucru cu tine sau ești interesat de aceste aspecte, continuă să alegi, continuă să mergi. Pentru că lucrurile se desfășoară cu foarte mare repeziciune. Vorbim de ani, dar nu am zis că mâine va fi totul diferit, doar că vor apărea noile tehnologii, căderile astea de sisteme care sunt acum în toată lumea. Um, o, o să fie puțin mai zgomotos și mai agitat în jur. Și e foarte important să-ți menții mintea clară și limpede și o vibrație ridicată și să lucrezi la realitatea pe care ți-o dorești în acest context. Ce poți face zi de zi pentru a-ți folosi puterea alegerii? O să vă dau și câteva sugestii. Fii conștient de vibrația ta, observă-te tot mai mult, cum te simți, cum îți percepi realitatea în fiecare moment. Dacă te simți prins într-o situație grea, ce faci în acel moment? Eu îți recomand să iei o pauză, să respiri, să privești în jur, să pui întrebări ce pot schimba acum pentru a mă simți mai bine, ce altceva e posibil, cum devine și mai bine de atât, da? Nu te judeca, este normal să aluneci în vibrații mai joase, nu este despre a fi perfect, nu te lupta cu asta, ci acceptă starea și învață ceva din ea, poate ai ceva de învățat de acolo, începe să te uiți diferit la provocările care vin către tine și folosește-le ca o rampă de lansare, întoarce lucrurile în favoarea ta. Uh, Construiește împreună cu ceilalți oameni, începe să te uiți la asta, pentru că împreună nu înseamnă, cum spuneam, să fim toți la fel, să avem toți aceleași păreri, aceleași puncte de vedere, înseamnă să contribuim fiecare cu unicitatea noastră la ceva mai măreț, la ceea ce vom crea de acum înainte. Uh, nu te biciui că nu știi totul, că, Doamne, cât am lucrat cu mine, am mai auzit punctul ăsta de vedere, oamenii se biciuiesc și eu am avut perioada asta și totuși încă mai cad în alte realități, încă mă mai luptam, încă mai vreau să demonstrez. Am avut toate perioadele astea, am trecut prin ele și nu pot să zic că acum sunt într-o stare perfectă, lucrez continuu cu mine și nici nu doresc asta. Înseamnă că mi-am terminat treaba pe aici dacă nu mai am nimic de făcut, ceea ce nu cred și cred că totul mă face foarte curioasă chiar. Ce altceva mai pot afla, ce altceva mai pot fi, ce energie, ce spațiu, ce contribuție, cât de relaxată, de autentică mai pot fi și flexibilă, adaptabilă. Învățăm, asta vreau să vă spun, nu vă biciuiți, că nu vă ies lucrurile perfect. Nu e despre perfecțiune. Noi învățăm acum să trăim într-o lume nouă, învățăm care sunt valorile și
uh, ce e important pentru noi, da? Să identificăm acele lucruri importante pentru noi. Uh, Învățăm să ne dăm ego-ul la o parte, învățăm să fim smeriți, învățăm să comunicăm și mai mult cu divinitatea, să înțelegem cu adevărat ce este încrederea și credința. Ne sunt testate. Deci nu vă biciuiți, construiți, plantați semințe și stați mereu în întrebare. Nu trebuie să faci schimbări uriașe peste noapte, ci să faci alegeri conștiente, alegeri mici în fiecare zi, începând de la felul cum îți începi ziua, cum răspunzi într-o conversație, cum te tratezi tu pe tine însuți, da? Toate astea creează viitorul tău și viitorul nostru. Vărsătorul este despre comuniune, despre a învăța să trăim în comuniune cu ceilalți, despre a conștientiza că suntem una, despre a conștientiza că dacă ceva nu-mi place în exteriorul meu, este tot despre mine, că mie nu-mi place ceva, da? Și um, viitorul, să înțelegem că viitorul nu este ceva ce ni se întâmplă sau ceva ce ni se dă așa pe tavă și noi nu avem altă alegere, ci ceva ce noi creăm. E foarte important. Este ceva ce noi creăm împreună. Da? De aceea este atât de important să-ți iei puterea înapoi și să începi să te întrebi care este contribuția ta în acest moment, ce poți tu contribui. Cel mai bun mod de a contribui la această lume nouă este să începi să lucrezi cu tine. Lucrează cu tine însuți, descoperă ce te face unic, cum poți contribui, ce abilități ai deja pe care încă nu le-ai explorat. Pune întrebări, cere ajutor, sunt oameni în jurul nostru care ne pot contribui și eu fac asta cu alți oameni, dar găsiți pe cineva care să vă contribuie, să vă susțină, grupuri sau fiecare cum alege sau lucru individual, dacă simți această nevoie, dacă nu, și o poți face singur, e foarte bine, e foarte multă informație peste tot. Important e să reușești să-ți menții focusul și să te susții pe direcția asta, să vedem ce aducem nou în lume și cum și care e aportul fiecăruia dintre noi. Fiecare alegere contează, fiecare intenție, fiecare acțiune mică ne construiește viitorul nostru ca umanitate. Poate vi se par vorbe mari, dar nu sunt vorbe mari. Asta este adevărul meu, cel puțin. Reflectați, nu trebuie să luați de bun nimic. Puneți totul sub semnul întrebării și asta foarte important. Puneți sub semnul întrebării și treceți mereu prin filtrul vostru orice informație vine către voi. Nu trebuie ignorat nimic, dar tot timpul trecut prin filtrul tău este adevăr pentru tine, funcționează pentru tine, dar stai mereu în întrebare. Și uh, poți să te gândești ce abilitate neexplorată din tine poți începe să descoperi chiar astăzi. Ce se cere în acest moment de la tine? Ce aș mai putea afla despre mine și n-am descoperit încă? Ce știu despre mine și nu recunosc că știu? Sunt în întrebări și te-aș ruga să lași în comentariu dacă ai această um, bunăvoință de a-mi lăsa un comentariu, să-mi spui care este răspunsul tău și dacă acest mesaj te-a inspirat sau ai nevoie de ajutor sau poți să-ți mai contribui cu ceva, te rog să-mi lași în comentarii, o să lași în descriere adresa mea de mail și unde pot fi găsită și poți împărtăși și cu alții care au nevoie de acest mesaj.
Până data viitoare, rămâi conectat cu tine însuți, cu vibrația ta și amintește-ți tot timpul că tu ești creatorul realității tale. Îți mulțumesc și îți doresc zile pline de claritate.